Carmen, cum te simți? Percepi ceva tu? Te-ai relaxat? Da, mă simt bine. Bine. Dacă percepi ceva sau simți ceva, ne spui, da? Ia. Acum caut-o, Amalia, pe Carmen, identific-o, conectează-o, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi. Am găsit-o, zici, ai văzut cum e noaptea printre blocuri, cum se vede lumina așa difuză? Exact așa, pe o alee între blocuri, foarte mult noroi amestecat cu zăpadă, așa, și ea se căznește așa să meargă, știi? Și îți dă senzația că parcă are o furtună în față, așa îți dă senzația, dar nu văd nicio furtună. Mă străduiesc să-ți explic modul în care se deplasează ea prin aerul ăsta, știi? Foarte greoi. Și în momentul când am ajuns la ea, îmi spune că se chinuie să ajungă acasă. Nu reușește să ajungă acasă. E aerul prea dens. La care spiritul meu a zis, după curățarea respectivă, a coborât un materic, iar energia de aici îi se pare foarte grosieră. Da. N-a stat pe loc ca să poată să metabolizeze, să simtă energia, ea cum a ajuns aici, instant a început să meargă și să se deplaseze. Și e ca și când mi-arată când ești aruncat într-un ocean, prima dată nu te apuci de nebun să faci mișcări așa bruște, prima dată stai și vezi, e apa sărată, e apa dulce, e apa ușoară, e apa grea, e apa rece, e mai caldă, e mai... Stai să o simți, ca să știi cu ce ai de-a face. Deci Luptă acum e împotriva curentului. în perioada de testare și vrea să-și elibereze drumul spre acasă, nu? Înțeleg. Ea se străduiește să ajungă acasă, doar că energia din materie că e prielnică momentan. Nu Nu e prielnică, nu este prielnică. Nu este prielnică, O scuze. blochează, da. Păi da, că zice că are o tuse în gât de ceva timp și nu reușește să scape de ea. A luat antibiotice și tot nu... Da, de la energia asta. Prin care ea merge. E densă, foarte densă. Un alt exemplu ca să-l înțeleagă ea, mi-l dă. Noi suntem crescuți pe teritoriul României, aici e o climă, aici sunt anumiți microbi, aici fauna e puțin diferită și e ca și când noi ne-am duce în Africa. Exact asta spune spiritul meu. Nu știți că de obicei când mergeți în alte țări trebuie să vă vaccinați împotriva anumitor boli pentru că prezintă risc pentru voi? Da. M-a înțiuit în urechea stângă, de asemenea. Spiritul ei șoptește să se oprească, să simtă, să nu se mai ducă cu capul înainte. Să nu mai forțeze înaintarea, ci să stea pe loc să ocupe de ea. Nu neapărat să se ocupe de ea, pur și simplu să stea pe loc și să observe, să se observe, pentru că ar trebui să înceapă să simtă energia și ceva de genul, dacă vezi că curentul îți vine din față, întoarce-te într-o parte, dă-i voie curentului să treacă pe lângă tine. Deci, Adică nu mai opune rezistență. Da, deci la mental este felul în care ea percepe Și la ego. evoluția ei. Păi putem să-i reglăm ego-ul? Sau după ce o curățăm? După ce o curățăm, nu acum. Da. Zice, când privește cu ochiul stâng, vede o pată. De vreo 4-5 ani se întâmplă asta. E o deteriorare a ochiului sau... Asta mi se întâmplă și mie. Este și o problemă. La deteriorarea ochilor, de la vârstă. Este și o problemă a nervului retinei, îmi spune spiritul meu. Așa mi explică pe înțelesul meu. Da. Așa. Dureri în șoldul stâng. Nu te-am auzit. Are dureri în șoldul stâng. Vezi dacă vine de undeva din trecut, de la vreo viață sau...
Asta spunea spiritul ei, este o memorie din altă viață de când a avut o naștere și o luxație acolo. Mi-arată că a fost ținută, a fost puțin bruscată de șoldul ăla, dar cum să spun, în timp ce se dilata, oasele fiind foarte fragile, i-a rupt femurul. Și acum, practic, este afectat până la nivel de celulă, de os, sau e doar o... Memorie. Doar memoria? Memoria. Mai are un chist mic la ficat descoperit la CT. Furie. Nu renunță la furie și reactivează furia. Care este puterea de manifestare a intențiilor ei? Cred că e... Poate să crească la 10, poate să scadă la 0, depinde de emoțiile care le transmite. Doar că, din ce mi-arată spiritul ei, își pune intenții din stare de lipsă, își pune intenții din gol interior, dacă face sens ce zic. Deci mai are de lucrat la ea. Adică nu emite emoție. Să-și consolideze încrederea în ea și să lucreze și cu emoție și cu... Corect, și relația, că e foarte importantă. Intenții. Da. Compatibilitatea cu radiestezia? 98. În ultimii ani atrage copii la școală cu nevoi speciale. Care e cauza? Iar s-a întrerupt, dar la ultima... Atrage copii cu nevoi speciale în ultima vreme, la școala unde lucrează. Care e cauza? Lipsa atenției ei pe chakrele superioare, pe centrii superiori, dar mai exact tradus pe limba mea de spiritul meu, nu dă atenție lumii pe care nu o vede. Nu permite percepției să-și facă intrarea în realitatea ei. Adică e, cum să spun, pe parte ea își dorește să facă parte, în ghilimele, din două lumi, din lumea văzută și din lumea nevăzută, dar totodată din prisma matericului îmi spune că ea vrea ceva tactil din lumea nevăzută. Iar ca să poți să primești ceva tactil din lumea nevăzută, trebuie să stai cu atenția pe tine, să-ți controlezi energia. E multă muncă. Energetici. Are potențial, dar nu vrea să-l folosească pentru că are încredere în ea. Asta, una la mână, nu are încredere în ea, și a doua la mână crede că chestia asta vine cu... așteaptă un manual, un ghid cu instrucțiuni. Iar chestia asta nu o să vină, pentru că deschiderea care s-a potrivit la mine nu se potrivește la ea și nu se potrivește la tine, știi? Adică fiecare suntem unici în modul de deschidere. Dar nu putem să ne dăm seama până când nu închidem ochii fizici ca să-i deschidem pe ea energetici. Ametistul pe care îl poartă la gât este benefic? I-a fost benefic. Doar că n-aș zice că nu este benefic. Aș zice că mai degrabă îi trebuie un labradorit sau un lapis lazuli. Dar lapis lazuli, asta cum îi spune și chiar labradoritul, îmi spune spiritul meu că stai să o cosmetizezi să sune frumos. Ca să poată să folosească cristalele astea, care deschid foarte bine centrii superiori, ea mai întâi trebuie să aibă dorința și voința interioară de a se ocupa ea de ea. Pentru că dacă începe să folosească și intră în rezonanță cu un labradorit sau cu un lapis lazuli, deschiderea centrilor se face nu chiar automat, dar începe să se producă. Și mai rău ar speria-o. Selenitul îi l-aș recomanda acum. Și cuarțul. Și piatra soarelui. După moartea surorii ei, acum 7 ani, pisica
surorii a ajuns la ea, deși nu prea o vroia. Dar simte că e ceva special cu ea acum. Care e cauza? Are nevoie de pisică. Pisica o curăță destul de bine. Pisica are nevoie de afecțiune și de, îmi vine să zic, un stăpân pe care să-l slujească și pentru care să muncească, iar îmi vine să zic, iar ea are nevoie de afecțiune. E o persoană foarte caldă pe interior, ea, dar foarte rece pe exterior. Iar răceala asta din exterior, la ea oamenii o interpretează ca fiind foarte tristă și foarte morocănoasă și în modul ăsta ea exprimă îi îndepărtează. Transmite celorlalți răceală. Corect, dar văd că își ține iubirea asta, își ține căldura asta și o ține așa cum ar veni ca într-un glob de sticlă, de gheață și o ține în interior, parcă e frică să exprime iubire. Și e frică să exprime iubire din cauza respingerii. A fost respinsă în copilărie. Dar a avut vreo relație cu pisica asta în alte vieți sau ceva? A venit la chemare sau a venit ca recunoștință sau a venit pur și simplu doar ca să o sprijine acum? S-a transmis prin neam. E ceva de genul, pisica și-a ales să slujească acestui neam. Nu mai este sora, a găsit persoana cea mai compatibilă cu sora, să zic așa. Și apoi când avem anumite nevoi și trimitem mesaje în univers, universul ne răspunde, nu? Prin diferite moduri. Universul întotdeauna răspunde, dar răspunde emoției tale predominante din momentul respectiv, spune spiritul meu. Interesant. Dar foarte adevărat, continuă. Da, corect, sigur. E ceva de genul, dacă tu nu conții fericire, universul nu are cum să-ți dea niciodată. Și dacă îți trimite, nu vor ajunge la tine momente de fericire. Adică tu emiți în univers fericire, ok, universul te aude, trimite către tine, dar mi-arată chestiile astea fericite că pică pe lângă tine, pentru că nu găsește, nu se lipește fericirea de tine. Nu deci automat rezonanța ca să atragă. Corect, adevărat. Deci noi dacă cerem ceva și dacă nu conținem, nu rezonăm cu acel ceva, degeaba îl cerem, nu? Până când nu simțim și nu ne dorim și nu percepem acel sentiment, trece pe lângă noi. Corect, și îmi dă un exemplu foarte bun, zice, de foarte multe ori, pe majoritatea, inclusiv pe mine îmi spune, adică pe mine, eu întotdeauna stăteam și mă întrebam de ce lucrurile rele le manifest foarte repede și când îmi doresc un lucru bun pentru mine nu pot să-l manifest atât de repede, în schimb pot să manifest un lucru bun pentru o persoană apropiată sau pentru alții, știi? Da, și îmi spunea exact așa, pentru că eram plină de furie înainte. Și când ai furie, remușcare, mânie, așa, chestia aia o conții. Și când emiți către altcineva furie, bineînțeles că tu vei primi la rândul tău, cum să spun, ce emiți aia primești. Se întoarce la tine bumerang întotdeauna. Da. Și uneori cu întârziere mare, da. Când găsește momentul oportun să se atragă ea. Aici a râs spiritul meu și a spus să o crezi tu că este cu întârziere. Manifestarea se întâmplă instant, în sensul că dacă tu ai emis furie, da, universul instant începe să-ți trimită furie. Doar că până când îți schimbi starea, el va emite către tine doar furie, pentru că aia simte el că îți dorești, aia găsește la tine, aia îți trimite. Înțelegi? Deci nu-ți trimite doar un flash de furie. Nu, el începe, furia ai emis către cineva, furie se întâmplă și pe lângă faptul că se întâmplă continuu, se accentuează, se amplifică. Până când ceva de genul te saturi de atâta furie și pac, schimbe emoția. Da. Să luăm aminte. Zice, îi se întâmplă des să caute un lucru și nu-l găsește la momentul respectiv. Și are și vise în care caută ceva și nu găsește. Ea se caută pe ea, de fapt. Da. Și
Și în momentul când caută și nu găsește, ăsta e semnul spiritului ei de a sta și de a medita. De a sta, nu neapărat de a medita, zice, spiritul meu zice, încă un lucru de clarificat, zice, mulți au senzația că trebuie să stea precum călugării în forma asta. Să te concentrezi. Nu, zice că important este să închizi ochii, închizând ochii te distragi de la exterior. Adică nu mai te distrage exteriorul. Ăsta este un lucru foarte bun. Și îți duci atenția pe tine, pe organe, pe piele. Stând cu atenția pe tine, obligatoriu și energizezi părțile respective. Iar stând cu atenția pe tine, începi să simți energia. Corpul tău vede că este privit. Celulele tale simt atenție din partea ta. Da. După care mai urmează și cei care, ok, intră în astral și nu stă cu atenția, sau după ce stă cu atenția pe ei se duc și în alte dimensiuni, dar aici e mai complicat. Pentru toți umanii de rând, să stea cu atenția pe ei, să simtă, pentru că la un moment dat vei începe să simți prin porii pielii energia cum se mișcă în jurul tău, simți frisoane, simți călduri, simți furnicături, energia se simte. Da. Mai visează de multe ori, zice, biserică, preoți. Și cineva i-a sugerat să pună pe perete o icoană cu Fiusul, cu Fiul Domnului. E regretul în care chestiile astea este frică să fie blamată, în primul rând, este frică că este dată la o parte, este frică că este privită ciudat și de multe ori își activează, are acolo undeva în sinea ei un regret în sensul că o-i face bine, nu-i face bine, m-o înșela, nu mă înșela. E schimbarea asta, e ok, e în regulă, spune spiritul ei. Tuturor mi s-a întâmplat asta. Exact. Bine, mai puțin mie. Mie mult timp mi s-a întâmplat asta, recunosc, dar iată ce zice, doar de 2 săptămâni a scos Cartea Sfântă din casă. Păi atunci da. ce să mai... Se explică totul, nu? Că ea era încă nehotărâtă și toți unii trăgeau în dreapta, unii trăgeau în stânga de ea, probabil. Ca și energie, vreau să zic. Trăgeau cu acceptul ei, asta una la mână, și a doua la mână ea era împărțită și încă este împărțită. Da. Insuficient convinsă, ca să zic așa, de ce cale mentală, ce program mental să-și aleagă. Soțul i-a provocat multă suferință, a plecat fără să-și dea seama că moare. Are ceva să-i transmită, nu, asta merge la transgenerațional, dacă s-a reîncarnat, ce vrei să zici de nepoți, de cei 6 nepoți, Carmen, că n-am înțeles. Bine, în mod normal, soțul nu are de ce să intre la transgenerațional lui ei, dar îl chemăm. Păi, ați divorțat înainte sau nu? A plecat el de acasă așa, de bunăvoie? Nu. S-a internat în spital și a făcut, din cauza ficatului terminat, deja și-a pierdut cunoștința, nu mai știa ce face, el nu și-a dat seama că moare. N-am reușit să vorbesc cu el decât... Deci el a plecat în spital când a plecat de acasă, da? Nu în altă parte. A plecat la spital și urma să ne vedem a doua zi să spună ce mai are nevoie, dar el a intrat în comă rapid. Și n-a mai avut cine vorbi. Credeam că v-ați despărțit înainte, deci el s-a dus de acasă, s-a dus la spital. Nu. Ok, da. Și de cei nepoți, nu știu ce vrei să zici. Păi am 6 nepoți. Vreau să știu dacă din familia mea s-a reîncarnat în copiii. În nepoți, dacă ai prin nepoți vreun suflet din strămoși, din străbuni. Nu, eu cred că mai degrabă spiritul meu spune că ea vrea să știe dacă soțul s-a reîncarnat în vreun nepot, nu? Păi ce, ai un nepot nou născut de când a murit soțul? Păi am de la... Deci gata, cel mic are 1 an, cel mare are 16 ani. Păi da, răspuns de nu. Soțul de când a murit? Are 18 ani.
19. Oh, eu credeam că acum un an. Mm. Nu mai știu. Da, că n-ai specificat nimic aici. Bun, inelul mamei a dispărut după înmormântarea ei. A fost luat din casă sau l-am aruncat din greșeală, vrea să știe. De când a murit mama ta? De 7 ani. Și atunci imediat a dispărut? Da, după înmormântare, când m-am liniștit și mi-am dus la casetuța unde era, nu mai era acolo. Era o curiozitate doar. Nu l-avea pe mână? Știi sigur că nu l-avea pe mână? Nu că mi l-a dat ea. A, ți l-a dat. Îl găsești? L-ai căutat radiestezii prin casă? Nu încercat? l-am căutat radiestezii. Hai să vedem, Amalie. Nu-l percep ieșit din casă, dar totodată e învăluit, deci nu-l percep afară din casă, dar e învăluit ca de un fel de protecție, percep. Protecția asta e mai degrabă, uite, îți dau un exemplu, dacă și l-a dorit și sora, poate să emită poate să emite, sau și l-a dorit altcineva din familie, poate să emită frustrarea aia sau, cum îi zice, mă, Ioana? Părerea aia de rău că de ce i l-a dat ei și nu regretul că l-a dat respectivei, știi? Și în felul ăsta se formează în jurul bijuteriei respective ca un fel de protecție și astfel e, cum să spun... l-o fi ascuns sora ca să vadă dacă reușește să... Nu știu dacă l-a ascuns sau sora, l-o fi ascuns mai cineva, degrabă nu sora, nu? A emis părerea asta de rău, dar de ce l-are asta și nu l-am eu? Și în felul ăsta e, cum să spun, pe o parte e mai bine că nu-l poartă și că l-a pierdut. Da? Îl va găsi? Zici că e în casă sau? Nu-l percep afară din casă. Deci nu-l percep afară din casă și culmea e că nu-l percep, hai să zicem, să fie amprentă în bula asta, dar nu cred. O să-l găsească, o să apară? Probabilitate de 38%. Oricum nu este benefic acum și oricum inelul respectiv avea o încărcătură energetică total nebenefică ei. Probabil trebuia curățat, la greu că n-a. Bineînțeles, da. Zice spiritul și numărul casei, dacă îi sunt benefice. Cum? Stai, cum? Spiritul casei. Spiritul casei, am înțeles spiritul ei. Nu, spiritul casei. Dacă este benefic, dacă... Spiritul casei o consideră morcovită. Ce nume? Da, posomorâtă înseamnă. Ok, mărocănoasă mi-a tradus spiritul. Așa, mărocănoasă, da. Are foarte multe motive să fie fericită și totuși tot timpul nemulțumită. Emană, oricât ar curăța casa asta, emană și atrage, îmi arată spiritul casei ei, că atrage foarte multă tristețe din afară, e ca și când parcă și de la vecini trage tristețe la ea, știi? Și o emană. E gică contra câteodată, în sensul că îmi arată ceva de genul că a încercat să se împrietenească cu ea, dar l-a zmucit. I-a dat așa cu cotul, știi? Inclusiv de niște atacuri. S-a străduit și a barat-o spiritul casei și mi arată că s-a așezat așa în fața ei și ea l-a împins într-o parte, știi? Și, cum să spun, a preferat să stea, cum să spun, sunt doi nefericiți pe același spațiu, îmi spune spiritul casei ei. Da, că îi transmite și lui nefericirea ei. Corect, suntem doi nefericiți în același spațiu. Nu ne salutăm, nu ne vorbim, nu ne apreciem, nu ne mulțumim, doar ne tolerăm. Uite, vezi? Reacție. Dar numărul casei îi este benefic, zice.
percep doar o tentă, în contrast așa, doar o tentă și nu continuu. N-aș zice că are ceva numărul casei cu ea. În situația de față, eu m-aș strădui să mă reîmprietenesc cu spiritul casei. Vrea să știe ce ADN are. Sirusian și Pleiadian predominant. Acum. Dar l-a avut și pe cel de Arcturian și pe cel de Jupiterian. Dar nu, Sirusian și Pleiadian acum. Și Venus? Mai de mult. Ăla a apărut și a dispărut destul de repede, în sensul că s-a activat și după aceea l-a inactivat. L-a trimis în spate înapoi. Vreau să știe dacă a întâlnit în această viață, în familia ei, persoane din familia de suflete de pe planetele pe care a fost. Da și nu, și este prea puțin relevant pentru ea în momentul ăsta, spune spiritul ei. E ceva de genul și mi-atrage atenția ei, zice, o vezi cum face ce face și se gândește la exterior decât să se gândească la interior. Și dacă ești în familia de suflete, până la urmă tot de tine depinde, să te ridici, să te îngrijești, să te prețuiești, să te bucuri, e irelevantă chestia asta, spune. Bine, ea este în perioada aia, știi, când acum a descoperit, iată, de un an jumate, când a făcut prima sesiune. Și nu, acum a descoperit mai de mult, de un an jumate și a făcut în timpul nostru, spune spiritul ei, și a făcut curaj. Și și-a făcut curaj în momentul în care a văzut că nu se mai schimbă nimic, dar nu se schimba nimic pentru că aștepta, cum să spun, parcă așteptăm noi curierul, cioc, cioc, poftim schimbarea. Da, păi mai toți avem dorința asta, să ne schimbăm așa, să ne spună cineva cum, să apăsăm pe un buton și să... Da, dar spiritul ei spune da și majoritatea a primit chestia asta, dar câți dintre voi deschideți? Da, lipsa de încredere în noi, lipsa de încredere că așa stau lucrurile, lipsa de cunoaștere. Compatibilitatea cu radiestezia, te-am întrebat? 98. 98. Bun. Astea sunt întrebările. Acum hai să-i facem și să vedem dacă am mai făcut ceva cu vreun contract de un an jumate încoace. Dacă a încheiat vreun contract. Nu i s-a reactivat niciunul. Bun. Și nici n-a încheiat niciunul, doar uite, cum ai pronunțat cuvântul contract, au venit doi reptilieni lângă ea și, într-adevăr, o percep conectată la câmpurile lor pe incertitudine, pe chestia asta, fac bine, nu fac bine. O fi greșit că mi-am părăsit zeu, o fi greșit că cred în partea asta la alta, aici o fi cu Satan, aici o fi cu... Știi, pe incertitudinea asta o prinde. Și într-adevăr, uite, unul este logat la chakra gâtului lui ei în spate și unul este logat la chakra câmpului, la chakra inimii ei cu câmp cu tot. De acolo și tusea asta în permanență. Fără contracte, zici, da? Nu, n-a apărut niciun contract. I-a atras ea prin frecvența ei. Și așa și-a creat și supărându-se că tușește în felul ăsta, intrau mai tare în ea. Corect. Nici nu se exprimă. Parcă e frică să nu supere, parcă e frică să deschidă gura să spună ce simte, că îi se dă peste nas. E teamă să respire viața, îmi spune spiritul meu. Chiar așa simte ea, în realitate. Hai să-i facem curățarea Maria, să-i curățăm toate blocajele, toate programele, pentru că, da, e parcursul ei. În primul rând să o deconectăm de la câmpurile ăstora și să le interzicem să mai apară și pe unul dintre ei a bușit râsul. Și
a zis, zice, mi interzice acum, dar dacă va simți incertitudine, voi reveni, că îmi place senzația și îmi place gustul. Ok. Emoțiile, gustul emoțiilor ei, de nesiguranță, de dubiu, de neîncredere. Bun, Carmen, acum te hotărăști și dai comandă, refuzi să-i mai hrănești, refuzi să mai emiți astfel de emoții, de stări, de gânduri, de incertitudine, refuzi să mai ții în preajmă și te deconectezi cât număr până la 3, acum pentru totdeauna tai cordoanele și îi trimiți înapoi de unde au venit. 1, 2, cu toată voința ta, cu toată puterea ta. 3, acum pentru totdeauna ai renunțat la ei. Ai înțeles că nimeni nu te ajută din acești paraziți energetici decât se hrănesc cu energia ta. Fie că sunt icoane, fie că sunt cuvinte, fie că sunt gânduri, lasă-i pe alții să rostească câte rugăciuni vor ei, tu îți vezi de creația ta. Pentru că tu ești creatorul tău deocamdată. Cine ne-a creat și cum ne-a creat e istorie lungă, dar deocamdată noi suntem responsabili de ceea ce ni se întâmplă. Și hai să vedem ce mai are ea ca și blocaje, ca și programe mentale. O pelerină îi percepe spate, neagră. Dar pelerina asta, cum să spun, e pusă cu acceptul ei, în sensul că unul din reptilienii respective a spus, uite, ăsta este modul tău de a te proteja când ceva nu-ți convine. Și într-adevăr mi-a arătat că în momentul în care e teamă de ceva sau în momentul în care are o situație dificilă, ea își trage repede și se ghemăiește sub pelerină, știi? Adică e propria ei creație, pelerina aia? Nu, este creația reptilianului pusă cu acceptul ei pe ea. Wow. Câteodată mă întreb că e prinsă de gât. Mă întreb cum de nu simțea că o strânge pe cineva de gât. Păi senzațiile pe care le avea, mai mult de atât, ce să mai ia? Că tușea din secundă în secundă. Da. Simțea că se sugrumă, că se neacă. Că... Ok, acum o desfac. Să o desfaci, dai și tu comandă, Carmen, că renunți la ea acum pentru totdeauna, că vrei să-ți eliberezi gâtul, să te eliberezi de această energie, de această manipulare a lor prin care vor să te prindă ca să intri în suferință, că puterea se află în tine și o să umplem acolo zona cu energie creatoare de regenerare și de vindecare a gâtului. Hai să vedem ce mai are. Niște larve astrale în intestinii, percep. Vezi și chestul la ficat? Da, ăla e din emoție format, văd din furie, acum îl scot. Puteam să-i iau zidul ăsta de gheață de la inimă. Da. Da, uite, din cauza zidului ăstuia de gheață de la inimă nu simțeau copiii. Copiii de la școală, nu? Da. Ok, gata. Deși chestul de la ficat, da? L-am scos, era format din furie. Bun, vezi ce mai observi? Mergi apoi și la ochi să vedem ce e și meridianele rinichilor. Și al plămânilor, dar să știi că la plămâni nu e problema doar din energetic, e coborâtă în fizic. Da. În sensul că îi trebuie... Pneumonie, a avut pneumonie cu mulți ani în urmă ea. Îi trebuie și un control fizic. E nevoie și de tratament medicamentos, nu? Da. Da. Uneori chiar e necesar să ne sprijinim și pe ele, că nu se poate. Cu energeticul merge destul de greu. Bun, hai să-i curățăm tot ce e de curățat, toate fricile din plămâni, toate emoțiile destructive, toate tristețea. programele. Da, tristețea.
melancolie multă, frica să vorbească, frica să se exprime, frica că nu are rezultate, gât, piept, plămân, foarte predominant. Frica de viață în rinichi, durerea în stomac, frica de judecată și judecată, iar gât, piept, stomac, pancreas, neputință, iar ochi, gât, plămânul stâng, ficat, rinichiul stâng, rigiditate, picioare, ochi, inimă, neiubire, pancreas, inimă, splină. Indiferență și remușcare, splină, inimă, sâni, mâini. Distragere, ochi, piept, bilă, genunchi și un pic călcâie. Și rezistență la schimbare după peste tot, o scoate. Nesiguranța o scoate, iar gât, piept, plămân. Indispoziție o scoate după peste tot. Sacrificiu, iar după peste tot. Rușine. Care e la? Rușine. Zona genitală, gât și ochi. Teroare, gât. Spate și rinichi. Greutate o mai scoate din plămân. Ok. Îndoială, Nu-i vezi mai- pe unde mai are? Îndoiala. Îndoiala, are mare nevoie să scoată în îndoială. Îi scoate puțin din gât, puțin din ochiul stâng și din inimă. Bun. Și aveam de reglat orgoliu sau ego-ul ce ai găsit la început. Da, după conexiunea cu sursa. Aha. Bun. Zici că nu-i mai e. Rezistența la schimbare, da. I-am scos-o. Bun. Stai să mă uit la ochi. Mhm. Și la emisfere apoi. Ochiul stâng, percep pata. Da, ok, este problemă și din fizic, dar totodată cum să mă exprim eu? A avut o moarte, pe acolo a intrat o săgeată, în sensul că la ochiul stâng văd la colțul exterior pata. În energetic aici este localizată. Bun, îi scoatem, îi curățăm amprenta, înlocuim cu energie de vindecare. Tot ce am scos, transforme acum în locul respectiv, Carmen, dai și tu comandă mentală să se transforme energia în energie de vindecare, că ai mare nevoie să-ți vindeci organele ca să te poți simți bine, să te poți simți liniștită și scoatem orice amprentă a programelor din emisfere, dreapta și stânga, echilibrăm emisferele și curățăm. Și meridianul inimii, al pancreasului și al rinichilor îl curăț acum. Foarte bine. Da. Linii de potențial de suferință, curățăm, o deconectăm de la ele. Pe nepricepere și pe frica de eșec are una. Curățăm, luminăm și îți propui acolo să fii curajoasă. Acum, Carmen, repeți în gândul tău că îți pui intenția acum, de acum încolo, să fii curajoasă, să fii puternică, să ai încredere în tine, să fii decisă, hotărâtă, să acționezi cum e mai bine pentru tine, alături de spiritul tău.
și creezi această linie de potențial, de încredere, siguranță, pentru a duce la bun sfârșit jobul pe care îl ai acum până la pensie, așa încât să faci față și să înțelegi, să înveți tot ceea ce ai de învățat, toate lecțiile pe care le-ai de învățat în contact cu acești copii. Deconectarea de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Da. Am uitat să te întreb, cât la sută din energia sufletului avea când ai găsit-o? Dacă întrebi acum. 96. Ei, da, așa mult? Și acum? Nu, lasă la sfârșit, da. Când ai conectat-o prima oară, zic. 96, dar spiritul spune că chestia asta e cu duș și întors. Niciodată un suflet nu va sta 100% în corp. Pentru că dacă un suflet, energia, în primul rând, n-ar încăpea toată energia sufletului într-un corp fizic. Deci noi avem și funcționăm tocmai de aceea, energia sufletului, spune spiritul că se duce pe mai multe linii paralele și experimentează pe mai multe linii paralele în mai multe corpuri. Pentru că noi și dacă, de exemplu, suntem în momentul ăsta, ne măsurăm radiestezic și vedem că avem 30% energia în corp, pentru noi în momentul ăla funcționează ca și când ar fi 100%. Este imposibil să stea un suflet 100% în corp. Și de cele mai multe ori, în cazul nostru, mai ales că a avut parte de o curățare, în momentul când i-am chemat partea subliminală ca să poată să-mi dea toate informațiile, a trebuit să-l trec prin corp. Și să-i mai amintim ceva, Amalia Carmen, pentru că zilele astea chiar am avut multe hai să zic, vizualizări cu scene din trecut și vreau să ne amintim că noi pe unde trecem, cu toate persoanele cu care ne-am întâlnit, chiar și în viața asta, toate situațiile prin care am trecut, noi ne-am lăsat acolo o bucățică de energie și n-am știut să ne o aducem înapoi. Și de asta sunt recomandate exercițiile astea, că să ne aducem energia înapoi. Printr-o simplă comandă, am văzut eu pe pielea mea, printr-o simplă comandă, când ne amintim instantaneu de o scenă din trecut cu o persoană, ne dăm seama, păi deci de asta mi-a amintit sufletul, spiritul, imaginea asta, pentru că acolo mi-am lăsat o parte din energie. Și când mi-am pus intenția să-mi aduc energia înapoi, curățată, și să-i dau energia înapoi persoanei respective, cu care am avut conflictul înapoi, am simțit efectiv cum îmi intră energie în plus în corp. Pot să-ți traduc? Adică să te întrerup, că după aceea spiritul mă vorbește și terminat. Spune exact așa. Bravo, Ioana, sunt mândru de tine, Ioana. Doar că faci puțină diferență între ele. La chestia asta ți-ai recuperat o frântură de aspect sufletesc. Da, o frântură, așa e, dar sunt multe frânturi. Asta am observat. Că de o săptămână tot îmi vin imagini. Corect. Pentru că, în primul rând, tu ți-ai activat foarte mult calmitatea în ultimul timp. Ai accesat puțin răbdarea în ultimul timp și în felul ăsta ți s-au deschis foarte mult centri. Și de asta am început să-mi imagini, să-mi vină imagini din trecut. Îți vin imagini mult mai multe pe care nu pe toate le-ai interpretat momentan, nu le-ai dat semnificația așa corectă este. momentan, dar le vei da semnificația corectă. Da, așa este. În sensul că tu când ai văzut imaginea, ai interpretat-o un sfert și restul s-a stocat acolo, urmând să mai primești. O să mai primești asta, cum spune, descrierea finală și totală. Dar una este energia, alta este aspectul sufletesc. Tocmai de aceea și simți în corp când se integrează. Știi? Deci diferă. Da, uite, mi arată spiritul meu un exemplu, ca să ne prindem bine, un exemplu și îl iubesc pe chestia asta, îmi arată exact așa. Da. Mi arată un bec, da? Becul este energia, dar sursa principală mi arată că e
aia mă din Tulcea, cum îi zice mă, care e hidrocentrală. Corect. Deci ăla e aspectul sufletesc, restul e energia. Deci ajunge la noi energie. Înțelegi? Dar aspectul sufletesc principal e ăla care produce energia asta, știi? Deci îmi arată că este o diferență colosală. Oricum noi trebuie să ne integrăm și energia și părțile, da? Indiferent ce sunt mai importante aspectele sufletești și energia, dar de obicei aici zice că facem confuzie. Pentru că energia, da, este de acord cu tine când spune în mod normal ar trebui zilnic să facem chestia asta. Așa este, corect, așa am zis și eu. În fiecare seară să fac chestia asta. Da? Să chemăm energia în fiecare seară, dar nu toată se va întoarce la noi, pentru că noi în interacțiune facem schimb energetic. Așa ne citim. Știi? Să ne chemăm noi energia din copilărie, nu, este imposibil să mai vină energia aceea din copilărie. Dar dacă îmi chem astăzi energia care am risipit-o astăzi, aceea da se va întoarce. Să știi că vine și cea veche. Poate nu toată, așa cum spuneți voi, adică tu cu spiritul tău, dar să știi că atunci când îți dorești și conștientizezi niște evenimente și îți dorești foarte mult, să știi că vine. Și te simți reîntregită, te simți atât de bine. Într-adevăr, nu 100%, dar e bine să chemăm în fiecare seară sau când aducem aminte de o persoană, să înțelegem că nu degeaba ne aducem aminte de ea și că trebuie să ne separăm energiile și să ni le recuperăm noi pe ale noastre și să-i trimitem înapoi persoanei respectivă energia ei. Și în timp va conștientiza și ea. Să-și o primească sau, mă rog, e treaba ei. Noi ne facem treaba noastră. Bine, mai departe. Hai să chemăm persoanele acum. S-a deconectat de la toate câmpurile, Gregoarele. Da. Să chemăm persoanele și să vedem acum ce e cu soțul, ce e cu nepoții. Și ce mai ziceai, Carmen? E chemat la transgenerațional soțul. Sora. Ai o soră, parcă, da? La transgenerațional. Da. Decedată? Nu mai știu. Mama, tata, sora, soțul, toți. Dar în viață mai ai pe cineva, Carmen? Copiii mei. Câți ai copii? Câți copii ai? 2 băieți căsătoriți, fiecare are 1-2 copii și unul are 3. Bun. Îi chem și pe ei să scureți cordoanele, să faceți procesul de iertare, să-ți recuperezi energia dacă ai lăsat-o pe la ei, să le dai, tocmai ce am vorbit, să le dai energia înapoi curată, purificată, partea lor de energie sau energia propriu-zisă a sufletului, aspectele sufletului și ce mai este de dat, Amalia. Vorbește tu cu sufletul ei. Cum se prezintă, apropo, spiritul ei? E prezent? Adică? E prezent, e activ, e... El ar fi foarte activ dacă s-ar discuta cu el. Adică cu mine e foarte activ. E foarte vorbăreț. Dacă și mintea ei ar accepta să-l la treabă, să-l includă în acțiune. Așa. Mi arată asta, cum îi spune, văd cordoanele, a chemat și transgeneraționalul și soțul pe lângă ca să luminăm, să curățăm concomitent odată. Nu mai dau seama dacă sunt karmici. Că s-au cunoscut în alte vieți, da, s-au cunoscut în alte vieți, dar nu... Nu, dacă s-a încarnat cineva, zicea ea. Asta era dorința. Nu percep. Dacă s-a reîncarnat soțul, mama, sora, nu? În nepoții ei, niciunul din familie? Nu. Ok. Nu. Dacă s-ar fi reîncarnat, asta ar fi însemnat că eu văd holograme la transgenerațional și nu. Pot să pun o întrebare? Da. Mă visez aproape în fiecare seară cu cei plecați din familie. Cu morții, adică. Că vorbesc, că acțiune împreună. Este modul tău de a tânjești după momentele alea, de asta cu ei.
Dar și-a asumat ea, Amalia, rezolvarea karmei strămoșești? Da. Păi, nu din cauza, și din cauza asta mă gândesc. Da, dar sunt foarte mulți care rezolvă karmă strămoșească și habar n-are cum arăta bunicul, zice spiritul ei, știi? Nu, la ea e tânjeala aia de a face parte dintr-un stup. Se simte singură. Da. Acum. Da. S-au transmis informații pe cordoanele astea. Soțul îl percep oarecum tăcut. Soara eu percep puțin se amuză de situație. O percep așa, un pic e Neutră? Oarecum neutră, dar mai degrabă îmi vine să zic că ai văzut cum își fac șicane surorile alea de râde de așa? Ei, cam așa o percep ea. Vreau să detensionez situația, o aud că spune. E foarte multă încordare. Încordare. Dar ea se simte vinovată, nu știu, față de soț cel puțin. Da, ea se simte vinovată pentru tot lanțul strămoșesc, iar râde sora ei. Ar fi și păcat să nu se simtă vinovată pentru tot lanțul strămoșesc, pentru că dacă nu s-ar simți vinovată, n-ar mai avea nimic de rezolvat. Și ar râde. Păi da, uite, vrea și ea să-și rezolve cu plămâni, să-și rezolve cu sănătatea, cu toate durerile pe care le mai are. Amână. Tot ce ține de ea amână. Asta e marea ei greșeală. Amână, tace din gură, pune capul în pământ și suportă. Amână. Ea rezolvă situațiile care țin de ea când e ultimul moment. Ce uită ea e că ultimul moment poate să fie prea târziu câteodată. Tocmai de aceea nimic nu trebuie să-i stea în cale din a râde, din a zâmbi și din a se pune ea pe primul plan. După aceea restul. Atenția pe tine, Carmen. Soțul nu. Soțul se uită și nu. Nimic să-i recomandă, să-i reproșeze, să-i... Nu zice nimic, nu. M-am uitat la el, l-am întrebat, dar nu vorbește cu mine. Hai să nici părinții. Nici părinții. Da. Ei sunt bine, sunt în culoare, îi vezi într-un fel. Mulțumiți, nemulțumiți, nu se exprimă. Înțeleg. Bine. Doar sora e singura care e cea mai animată. Fostul procesul de iertare, Carmen spune, acum doresc și, cum să spune, iertare pentru tot ceea ce am creat cu gândul, că iertarea era formula veche, dizolv acum și aici tot ceea ce am creat cu gândul greșit, ce am creat greșit, neplăcut pentru voi, cu gândul, cu vorba și cu fapta. Carmen, din toate timpurile până în clipa de față. Vă eliberez și mă eliberez. Vă trimit energia pe care v-am luat-o fără să-mi dau seama, fără să conștientizez, vă returnez acum toată, tuturor, și îmi iau energia înapoi, toată care mi-aparține, curățată, purificată, și mi-o recuperez, mi-o integrez în corpul și în sufletul meu. Aveți grijă de sufletul și spiritul vostru, bazați-vă cu încredere să vă susțină pentru următoarele experiențe și fiți liberi și fericiți, căci nimeni nu vă ajută decât voi singurei, voi înșivă. Taie cordoanele, Carmen, îți imaginezi așa cu o foarfecă, cum te învârți de jur împrejurul tău și tai toate cordoanele cu toate persoanele, cu toți strămoșii tăi, din toate timpurile până acum. I-ai iertat, i-ai acceptat și i-ai eliberat acum pentru totdeauna. Hai să vedem spiritul ei. Îl chemi, Carmen, spiritul, să vezi dacă te atinge, să-l percepi, vrei?
Hai, Da. vorbește cu el, spune-i să te atingă pe corp, pe undeva, ca să-l percepi și spune că îți dorești de acum încolo să fiți împreună, să fii inspirată, să ai încredere în el, să stea lângă tine, permanent. Și spune să te atingă pe corp undeva ca să-l percepi, ca să cape și tu încrederea în tine, în părțile tale energetice, care sunt pline cu informații, cu valori. Parcă m-a luat în brațe. Iată. În sfârșit, ai acceptat, că altfel nu te lua în brațe. Ai fost deschisă, ai fost cu toată ființa ta în acceptare. Bun, acum conexiunea cu energia pură a Pământului, Carmen. Îți imaginezi în centrul tălpilor tale două fascicule de lumină strălucitoare, care cresc, se adâncesc și le vezi cum sunt luminoase. Ți le imaginezi, Carmen, cu toată puterea ta, cum se adâncesc până în centrul Pământului, dintr-o dată, așa, și se unesc cu sfera de lumină, de strălucire a Pământului, care conține putere, hrană, energie benefică pentru tine și te întorci înapoi cu imaginea pe această lumină până în creștetul capului și te umpli în tot corpul tău de această frecvență a Pământului, de încredere, de putere, de curaj. Mulțumești Pământului pentru tot ce ți-a oferit și îți propui să rămâi conectată cu energia pură a Pământului atâta timp cât experimentezi pe Pământ. După aia, tu știi ce ai de făcut, te deconectezi și te duci acolo unde ești pregătită să ajungi, desigur, dar acum te umpli de energia Pământului în toate celulele, în toate câmpurile tale, până în creștetul capului și de acolo rogi spiritul tău să caute frecvența pe care ai venit din sursă și să-ți caute valorile, matricea ta originală, cu toate valorile, cu toate calitățile tale, cu iubirea, cu libertatea, cu voința ta, cu tot ce ai tu, talentele tale cu care ai venit, să ți le amintești ca să le folosești în această viață. Da. Pe urmă, să spun. Te întorci înapoi și îți activezi în interiorul tău, Carmen, și îți activezi memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Eu spun ție ca să accepti, pentru că acolo Amalia lucrează, dar este nevoie și de contribuția mentală a ta și emoțională ca să înveți și tu să lucrezi. Și acum integrarea celor trei părți, suflet, spirit, minte. Inimă. Și să ne spui, Amalia, dacă era conectată cu sursa și cu energia pură a Pământului. Era, dar nu stabilă conexiunea, adică nu era continuă. Bun, vreau să clarificăm apropo de sursă, că tot trec pe lângă urechi tot felul de informații despre sursa asta, Amalia. Un minut te țin în plus. Sursa, una este creatorul nostru și una este sursa creatoare din care se creează totul. Eu spun ce am înțeles și îmi spui, Amalia, dacă greșesc. Sursa este, ca, hai să spunem lumii ca să înțeleagă, ca un glob de lumină, da? Care se împrăștie, scântei, se duc la întrupare, la experimentare. Asta nu înseamnă că este creatoare. Noi creăm din sursă. Noi, cei creatorii, care am plecat din sursă și am devenit creatori, sunt miliarde, catralioane de creatori în universul ăsta. Sunt mulți care confundă sursa cu creatorul. De asta am ținut să menționez, Amalia. Este același lucru sursa pură cu creatorul care a creat totul în univers? Nu este aceeași chestie. Plus de asta, sunt lucruri total separate. Exact, separate, da. Pentru că, de exemplu,
pe diferite, inclusiv noi avem creațiile noastre de care nu ne amintim, diferite planete, diferite matrixuri, diferite Am creat baze la și rândul așa mai... nostru multe creații. Corect. Iar noi câteodată facem schimb de experiențe. Cu În ceilalți sensul că- creatori, da? Corect. Câteodată, Da. nu tot timpul. Da. Asta una din explicații. Dar sursa și creatorul nu, sunt două lucruri total diferite. Din sursa a pornit totul, din sursa am pornit toți. Exact. Este o energie sursa, este o frecvență, Și este omniprezentă, da. este omniprezentă, este peste tot, are capacitatea să creăm să ofere orice tip de creație, da? Așa cum înțeleg eu. Așa cum înțelegem și noi, spune spiritul meu, pentru că nu cunoaștem absolut totul despre sursă. Dar când spui că... Și nici nu este permis să cunoaștem totul despre sursă. Nici nu avem capacitatea să o facem. Poftim? Nici nu avem capacitatea să o facem, să înțelegem totul. Și nici nu avem voie, mulți dintre noi, în sensul că spiritul meu spune exact așa: vreți să recunoașteți, nu vreți să recunoașteți, există gardieni care împiedică foarte multe lucruri să se întâmple așa cum ne-am imaginat noi. Asta nu înseamnă că este greșit, asta înseamnă că din puncte de vedere superioare așa este bine. În sensul că cum sunt mulți și râde și arată la tine care își doreau cândva să se întoarcă în sursă, nu e nimic, nu neapărat că nu e nimic plăcut acolo, te-ai plictisi repede acolo, mai ales că ai experimentat în diferite stadii ale matrixurilor și ale planetelor. Acolo pur și simplu ești omniprezentă. Atât. Da, mă, dar eu vreau să merg acolo pentru ca să mă odihnesc în primul rând și să-mi amintesc integritatea. Cum să spun eu, exact cum ai spus, omniprezența. Că aici, fragmentându-mă, nu prea mai știu multe. Înțelegi ce zic? Înțelege spiritul ce zici, nu înțeleg eu, dar spune că ai simțit în viața ta omniprezența, doar că ai crezut că e un vis. Da. Da. Bun, deci să înțelegem. Zic. Da, nu. Să înțelegem, una e sursa, una e creatorul. Că ne raportăm la un creator, unii la primul om, unii la Iahve, unii la, cum îi se mai spune, arhitectul Zeus și așa mai departe, că sunt conectați cu ei, este altceva. Ei sunt creatorii lor, treaba lor ce fac cu ei. Dacă să spui că sursa este creatorul nostru, e o aberație. Asta am vrut să lămuresc. Da, sunt două lucruri total diferite. Exact. Bun, deci mai ia o cale lungă să înțeleagă unii. Mergem mai departe. Curățarea casei, Carmen. Ce mai e de curățat? De un portal. Așa. Bun, curățăm ce mai are pe acolo. Și cu spiritul casei. Tristețe. Tristețe, da. O curățăm, o umplem cu lumină, cu bucurie, cu fericire, cu încredere și împrietenește-te cu spiritul casei, oferă-i și lui zâmbete, acceptă-l, îmbrățișează-l, zâmbește-i și îi spune că ai încredere, că sunteți doar voi doi acum, da, Carmen? Și cu spiritul tău alături să aveți încredere, să vă simțiți bine în locuința respectivă, cu energie de vibrație înaltă. Asta să-ți propui, să ai mereu, când ajungi acasă, să te simți că intri în culcușul tău benefic. Robinetul abundenței. Se activează. Da, pot să spun și se activează. E o frecvență la urma urmei. Se pornește fluxul mult mai mult pe bună dispoziție. Da. De cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100% acum. Conștientizare?
Are 89 și îi scade până la 76. Îi fluctuează. Metabolizare câte zile? 7. Carmen, cum te simți cu gâtul? E vreo schimbare sau că văd că tușești în continuu? Nu simți nicio ameliorare? Mă simt mai ușor acum, ba da. Amalia, putem să activăm o frecvență pentru gâtușorul ei? Să-i limpezim, nu știu, să-i trimitem În acolo? mod normal, asta m-am străduit să fac, să-i activez frecvență, dar e problema din fizic. Nu e în energetic. Nu. Și în energetic să știi că nu i-am perceput mucus, i-am scos ca un săculeț de aer din plămâni. Dintre plămâni. Deci mucus nu i-am perceput deloc. Nu elimini nimic, este totul se seacă. Uite, vezi? Carmen, Da. Carmen, îți imaginezi în interiorul gâtului tău, la amigdala dreaptă până la amigdala stângă, un fascicul de lumină care se plimbă. Acolo, în zona... Ți-ai scos amigdalele, zici? De la 6 ani, da. Bine că nu s-au mai refăcut la alții să... Nu, amigdalele, polipi se refac, pardon, scuze. Bun, îți imaginezi un fascicul de lumină care se plimbă din dreapta în stânga, în gâtul tău, până în cerul gurii, până în fața dinților, îți cuprinde limba. Toate celulele tale, până în adâncul gâtului, pe esofag. Și această lumină dizolvă orice energie agresoare, toate celulele bolnave. Și se dezvoltă, se înmulțesc celulele sănătoase. Și vizualizezi cum se creează celulele de culoare alb strălucitoare în tot gâtul tău și parcurge iarăși de la dreapta la stânga, cerul gurii, până în fața dinților, sus-jos, până de adâncul gâtului, această lumină, caldă, plăcută, regeneratoare, vindecătoare. Bine. Așa. Gata, am încheiat aici. Rămâi cu atenție acolo, Carmen, și spune-ne dacă ne dai acceptul de publicare, ca să închidem noi. Vreau doar o întrebare spune. scurtă. Mi-am adus aminte acum. Am o vecină care îmi cere în continuu bani cu împrumut. Este necăjită, e drept. Este benefic pentru mine să-i dau? Eu i-am dat de fiecare dată. Interesant. Mi-i dă înapoi? Ți dă înapoi? Mi-i dă înapoi, că e împrumut. Ce se întâmplă? Dar nu Se știu întâmplă dacă e ceva bine. acolo, Amalia? Nu percep... Să fie o problemă? Da, nu percep să fie o problemă. E mai degrabă o susținere. Da. Asta înseamnă că nu e nimic cu efect neplăcut. Dacă nu percep nimic. Nu-i dă dintr-o energie de strângere, îmi spune spiritul ei. Asta o ajută foarte mult, pentru că din moment ce îi dă din plăcere, îi primește înapoi cu plăcere. Da. E un schimb de energie între ele. Au vreo legătură karmică? Au vreo datorie din trecut? Sau e o provocare nouă? Se cunosc din alte vieți. Tot așa mi-arată două case în care își dădea una ouă, una făină peste gard, știi? O prietenie care s-a păstrat, iată, au simțit nevoia să continue experiența pentru a se ajuta în aceste vremuri cu nevoi. Am înțeles. Bine, Carmen, gata? Rămâi acolo cu atenția pe gâtul tău și poți să faci exercițiul ăsta cât mai des până îți trece. Și acum vă deconectați de toți și toate. Vă mulțumesc mult. Cu drag. Mi-ai dat accept, parcă, da?
Da, sigur, da. Mulțumesc, vă deconectați de tot și toate, închidem toate portalele, închidem toate.